Va fi într-o zi de primăvară, cu molcom zvon în zări albastre, când poate nimeni n-a mai plânge frâmițarea țării noastre. În negură de ani de zile se va fi scufundat calvarul și doar bătrânii de ori mai spune pe unde a fost de mult hotarul. Atunci se va urni deodată într-un cutremur toată firea și un chiot surd din depărtare va despica nemărginirea. De peste granița cea nouă, ca o sălbatică urgie, strigând spre țarina Moldovei, un munte s-a pornit să vie. Și va să însemne cronicarul atunci o zi vijelioasă. Ceahlăul n-a rămas la dușmani. Ceahlăul s-a întors acasă. Vezi cum trece vremea și tu tot departe. M-am gândit acum să-ți trimit o carte. A înflorit mușcata din grădina noastră și e atât de roșu macul din fereastră. Straturile în lungă toate semănate și îți spune mătușa multă sănătate. Și mai este o veste. Știi tu, nene, oare, peste o săptămână mărităm pe floare. Tata-i dus la târguri, mama stă și coasă și tot plânge biata că nu ești acasă. Eu pe gânduri dusă trec seara în ograda. Plâng să nu mă vadă. Bate-le pustia cele țări străine. Ne gândim la nuntă și gândim la tine. Răsună toaca de utrină în pacea unei nopți târzii și rând pe rând cât un opaiț se aprinde în mutele chilii. De glasul ei tresai pe pernă, măicuță tu, cu chip frumos și alergi în grabă la altarul Mântuitorului Hristos. Te văd în colțul vechi de strană, cum stai supusă de răstriști și atâta jale pare scrisă în ochii tăi, curați și triști. Și cum te închini în rugăciune, eu mă gândesc înduioșat, nemilostiva toaca nopții, ce vis frumos ți-a spulberat. Mândra apelor crăiasă, ne întâlnirăm azi în cale. Eu cu gândurile mele, tu cu valurile tale. Prinși de o tainică chemare, ne privim acum în față. Tu, eterna vremii doamnă, eu, un strop răzles de viață. Cum te văd din clipă în clipă, mintea-mi zgribură și cade. Simt moșia ta cum crește și hotarul meu cum scade. Ți-ai pornit nemărginirea să mă înfrunte, să mă frângă. Râd talazurile tale de luntrița mea nătângă. Tu mă birui fără luptă, pururi neînvinsă mare. Ochii călători pe ape tremură și-ți cer iertare. Spre adâncurilor albe îmi îndrept umila rugă. Mă primește întotdeauna, ucenic să-ți fiu și slugă. Lasă-mă uitat la maluți, să mă uit așa departe, din întinderea albastră voi citi ca dintr-o carte. Așteptare. Octavian Goga.
Mor clipe mute, numărate, acolo în satul vostru gol. Mor clipe mute, numărate, și în pacea nopții înfiorate, același vis vă dă ocol. Vi-l murmură și vi-l frământă pe ascuns izvoarele de argint, vi-l murmură și vi-l frământă din streșini, ploile vi-l cântă, din streșini, ploile vă mint. Voi tresăriți întotdeauna robiți de așteptarea lui. Voi tresăriți întotdeauna, vă înșală soarele și luna, sărmani copii ai nimănui. De un an vegheați în pragul porții, încremeniți de un tainic lanț. De un an vegheați în pragul porții, bolnavi ce în frigurile morții, vedeți un chip de dorobanți. Mai ții tu minte noaptea întâie? O noapte umedă, albastră. În pacea ei înfiorată vorbea numai tăcerea noastră. De atunci atâtea nopți trecură, tot nopți cu șoapte și cuvinte. Din câte alături povestiră, nimic nu mai aduc aminte. Iar până în clipa cea din urmă, fermecătoare o să-mi rămâie și o să-mi vorbească totdeauna tăcerea ta din noaptea întâi. De ce m-ați dus de lângă voi? De ce m-ați dus de acasă? Să fi rămas fecior la plug, să fi rămas la coasă. Atunci eu nu mai rătăceam pe atâtea căi răzlețe. Și aveați și voi în curte acum un stâlp la bătrânețe. M-aș fi însurat. M-aș fi însurat când îi sploveam cu slujba la împăratul. Mi-ar fi azi casa în rând cu toți. Cum ar cinsti azi satul. Câți ai avea azi dumneata nepoți? Să-ți spună moșu. Le-ai spune spuze de povești cu împăratul roșu. Așa vă treceți, vieți bătrâni, cu rugi la prea curata. Și plânge mama pe ceaslov. Și în barbă plânge tata. Te-ar fi să împărțești odată tu bogățiile ce ai din toate darurile tale? Ți-aș cere o lacrimă să-mi dai. Mi-ai da atunci un strop de suflet ce din adâncul îmi răsare. Căci numai din adâncul mării se pescuiesc mărgăritare. Biată inimă săracă, făgătău la drum de țară, cine-și mai aduce aminte câți drumeți de cercetare? Tu n-aveai zăvor la tindă, nici scumpete la măsură, și ai cinstit pe fiecare cu un pahar de băut. Cum veneau, în miez de noapte, călători pribegi în lume, toți stăpâni la tine acasă, răi de plată, buni, de glume. Tu la toți le-ai dat hodină și le-ai dat popas în cale, când s-a risipit pe drumuri plinul pivniților tale. Azi ești goală și săracă și crâșmarul îți dă să moară. Cine să-ți mai treacă pragul? Făgădău la drum de țară.